Hei, salut! Azi vorbim iar despre supereroi, mai exact despre adaptări pe micul și marele ecran, despre care probabil nu știați. Am săpat adânc să știți, dar știți ce? Hai să vorbim și despre fete, prea riscăm să credeți că doar băieți sunt supereroi și nu vrem asta, nu? Să începem cu 1. Barbarella. Filmul din 1968 ne aduce în atenție pe Jane Fonda într-o lume foarte interesantă, undeva între cyberpunk și era spațială. Oare ce ar fi preferat Jane Fonda? Cred că Walter, un film care a făcut istorie și la care te poți întoarce oricând cu drag, care provine dintr-o bandă desenată din 1962. Să continuăm cu 2. Weird Science. Avem aici un caz special, mai exact s-a luat doar numele respectivei benzi desenate, nu s-a adaptat propriu-zis o poveste din acea bandă desenată. Povestea din film, reluată apoi într-un serial TV, este destul de simplă. Doi băieți creează o femeie artificială, practic un fel de Frankenstein feminin, însă ce este diferit față de Frankenstein este puterea acelei femei, Lisa, de a împlini dorințe. Dacă cei doi s-ar fi întâlnit, sunt sigură că ar fi fumat cocaine. Prin urmare, avem de-a face cu un Frankenstein duh al lămpii, care schimbă pentru totdeauna viața a doi băieți și, de ce nu, și a noastră. Mai departe avem de-a face cu un fel de Indiana Jones, mai exact numărul 3, Adele Blanc-Sec, un proiect foarte ambițios al lui Luc Besson, dar nu foarte cunoscut, care se desfășoară în jurul anului 1910 și care are la bază niște romane grafice, care lucrează cu diverse clișee ale acelor vremuri 1970 și caută să pastișeze cultura tot mai crescândă a ceea ce înseamnă fan fiction. Eu cred că Luc Besson ar fi preferat un Merlin Mist de Pineapple. Voi ce părere aveți? Mergem mai departe la 4. Sabrina, un personaj din banda desenată Archie, care a ajuns la mai multe generații de-a lungul timpului, căci de la acest personaj au pornit 2 seriale animate în anii 70 și la final de anii 90, încă 2 seriale live-action la mijlocul anilor 90 și apoi recent în 2018. Ideea e simplă. Sabrina află destul de repede că are puteri magice și în funcție de natura celor 4 seriale și a cărui target se adresează, aceste puteri înseamnă ceva mai mult sau mai puțin inocent, dar mereu distractiv, căci cine n-ar vrea să aibă puteri magice, nu? Eu, spre exemplu, cred că Sabrina ar fi fost înnebunită după Amsterdam Vice de Strawberry. Terminăm lista cu numărul 5. Red Sonja, un personaj parcă rupt din Conan Barbarul, de putere și vitejie. Și nu zic întâmplător de Conan, căci în film, alături de Brigitte Nielsen, joacă și Arnold Schwarzenegger. În benzile desenate, legătura dintre Sonja și Conan e mai clară, căci fac mai multe crossover-uri de-a lungul timpului. În film se sugerează doar că ar fi cam în același univers, însă Conan nu apare propriu-zis. Oare ce lichid ar fi preferat Red Sonja dintre Juice Tube de Bubblegum și Narcos Bullet? Eu mizez totuși pe Juice Tube. O să mai vorbim și cu alte ocazii de supereroi și supereroine. Între timp, dacă știți și voi ecranizări de tipul celor pe care tocmai le-am zis, nu ezitați să dați un coment. Pa, pa!